Episod din seria noastră mirobolantă de Stumble Guys. Asta ne vom juca Stumble Guys, dar n-am voie să ating culoarea verde. Dacă o ating culoarea verde, în regulă, trebuie să mă arunc în void. Hai să vedem dacă putem să facem mâine. În afară de finală. În finală avem voie să atingem orice culoare. Că așa ar fi prea greu. Dintre și o să ne jucăm și cu Darius, face și el. Hai să vedem ce pică de aici. Poate îmi pică și mie o specială sau o legendară. Nimic. Am rara? Da, îți dai seama. Nu mai m-am jucat Stumble Guys de o grămadă de timp. Nu prea mai știu ce update-uri s-au mai făcut. Așa, ce mai e pe aici? Mai avem aici de dat unul. Stai să dau spinurile astea. Gata, acum intru. După asta. Să văd și eu ce-mi pică. Bun. 2 meciuri. Un meci, 2 o să dăm. Fără să atingem verde? Da. Decât la final. Da, intră pe... Îți dau eu invite. Ți-am dat invite să intri. Acceptă-l. Darius! Stai. L-a așteptat. Bun, hai. Hai să dăm meciul. Nici nu mai știu câte trofee, câte coroane am. Am rămas cu Stumble Guys-ul. Am rămas cu Brawl Stars-ul eu. Eu mi-am luat banana. Eu mi-am luat banana de diamant. Eu mi-am luat banana de aur. Mi-am luat Avem voie cu emote-uri. Avem voie, da. Dar nu știu dacă le-am băgate. Eu le am băgate. Da, uite, le am și eu. Dar n-am toate emote-urile, că nu mai m-am jucat și nu mai am avut bani de PES. Să mai iau PES-ul. Eu sunt primul. Foa. Am murit. Și eu acum. Nu, n-am murit. Nu e verde pe aici. Nu e. Am avut noroc. Decât mâșga aia. Dacă călcăm în mâșga de la final, trebuie să ne aruncăm. Nici eu. Nici că vreau. Nu mai știi, Darius, șmecheriile? Ai călcat, trebuie să te arunci. Aruncă-te în void. Darius, aruncă-te în void. Nu trișa. Darius, dar nu trebuie să te arunci în void. Dacă cazi verde, trebuie să te arunci în void. Am aruncat. Te-ai aruncat de o grămadă de ori. Am atins și eu măzica, mă arunc. Cum te numești? Nociv? Nociv Houdini. Houdini. Eu am ce număr am? Numărul verde? Normal că le verde. Că dacă le team la prieteni. Dacă greșim ceva, să scrieți în comentarii. Darius, dar tu ai trișat, nu te-ai aruncat. Ziceți voi în comentarii de Darius a trișat. El nu s-a aruncat în voi după ce a aruncat verde. Nu se pune punct pentru el. E 1-0 pentru mine. Că jucăm pe puncte. Ba da, așa am zis. Altfel nu te mai zici, numai dacă nu-ți convine te mai joci. Pe puncte jucăm. 1-0 pentru mine, că Darius n-a călcat. Că n-a căzut atunci. Că normal câștigam eu dacă se arunca. Să nu atingem mingea. Da, mingea nu trebuie să o atingem. Atâta. Bine că e cu verde. Dacă atingem mingea, ne aruncăm în voi, nu mai trișăm. Cum a trișat Darius. Gata, eu m-am dus în față. Și eu acum. Nici eu, gata, acum nu mai e nimic verde. Cred.
Dacă vă place, o să mai facem și cu culoarea galben, albastru. O să băgăm și cu albastru, care e cel mai greu. Culoarea albastru. Haide. Placă. Primul. 2-0. Unde-i Darius? Gata, al doilea. Suntem cu boți. Ai dat seama, Darius? Ce? Ți-ai dat seama că sunt boți? Da. Nu știu de ce. Bă, la final o să câștigăm. La finalul din noi, da, o să aibă o coroană. Noi doi o să câștigăm noi dintre noi. Unul dintre noi, da. Eu cred că am mai multe experiențe ca el. M-am jucat, el nu prea s-a mai jucat. Recunosc că are mai multă. Am mai multe coroane, am 100 ceva, Darius. Dar tu cât ai, Darius? 115. Eu cred că am 134 pe acolo. 135. Nu mai am pe acolo. Hai mă, boților, calificați-vă odată. S-a calificat, nu? Doar 7. Suntem 7 în finală. Avem voie să atingem. Avem voie, da, în final avem voie verde. Am atins verde. Mamă. Aici era imposibil. Mamă. Nici nu știu harta asta. Nici eu. Ce trebuie să faci aici? Trebuie să stai aici, cred că. Nu știu. Ce trebuie să faci? Nu știu. Hai după boți. Bă, boții. Unde să duc boții? Ce naibii trebuie să facem? Bă, nu știu. Bă, ce trebuie să fac? Păi ce trebuie să facem? Eu am murit. A câștigat botul. Tușește. Era botul, mai. Hai că te invit eu. Hai că intrăm direct acum. Gata. Mai băgăm unul și gata, dă-i. De ce? Este ultimul meci. Cam n-am voie să duc episodul mai mult de 15 minute. Și mie să nu-l am mai mult de 15 minute. 15 minute. Ăsta costă 15 minute. Hai că da. Nici nu văd câte minute am videoclipul. Sper să nu fi trecut de 15, că nebunesc. Vreau bloc deci la final. Da, dacă pică bloc dash. Sunt bun, la bloc dash chiar suntem buni amândoi. Recunosc, poate un pic mai bun Darius la bloc dash. Mă cam bate. Dacă pică bloc dash. Uneori mă bate rău la bloc dash. Dacă vreți, o să băgăm și 1v1 bloc dash. Sau Rush Hour. Votați în comentarii. Bloc deci. Rush Hour e harta mea preferată. Mama, eu nu pot să trec de aici, naibii. Votează abonații în comentarii ce pică. Ce ne jucăm data viitoare. Te-ai calificat? Nu. Te-ai calificat? Nu. Eu aproape mă Mama, calific. e mai greu. Mamă, dar ce greu e. M-am calificat. Dar să nu te-ai calificat? Nu. Eu m-am calificat. Gata, m-am calificat. 3-0. Ce? Hai că da. Bă, bune, 3-0. Nu, e 3-2. De unde mă 3-2? Că n-ai câștigat niciuna, ce ai? Da, am câștigat. Prima nu s-a pus, s-a pus punct pentru mine prima. Lasă-mă în pace, nu mă interesează. Dacă ai puncte mai multe, nu mă interesează. Bine, dar nu te interesează, dar să ținem cu scorul, 3-0. Tu nu știi. Îmi place cel mai mult. Lava Land. La Valent. Am Îmi pumn. place mult asta. Darius nimic. Amândoi am căzut. Am murit. Bine, nu uitați de un like, un share, un subscribe și noi ne revedem. Te abonezi. Și noi ne... Bă, taci! Nu vă abonați la Darius în niciun caz. Hai să vedem. Să nu vă amați la David. Ce ai, mă, la taci cu neabunarea ta? Bune, bă, bune! Asta e bine. Ce mi-a picat? O epică nouă. Nu te cred.
Ce faci, mă? Te mai joci? Nu, văd ce pică mi-a picat. Nu să mai joc ăsta. Nu uitați de un like, o share, subscribe și noi ne revedem data viitoare. Spa, spa! Păi și prost. Hello!